Și la un nou videoclip. În acesta, tot așa, pe Minecraft, pe Let's Play. Tot câteva, ca să zic așa, vreo minute și ceva să ne jucăm. Nu prea mult. Că nu am timp. O să mai strâng puțin. Îmi pun crafting table-ul aici. Îmi fac un pickaxe. Și am să sap puțin pentru să iau crafting-ul. Nu vreau să mă lungesc mai mult, așa că mai sap puțin. Fac o ușă. Bun, cam atât a fost. Noi ne revedem data viitoare. Eu am fost Eddie. La revedere!